Astăzi dau citire o istorie a urmăritoarei mele despre care ea nu mai poate tăcea. M-a rugat să o fac anonim. Dacă și tu te-ai revăzut în această istorie și ai nevoie de comentariul meu și recomandările mele, intră și tu în descriere. Sunt o femeie care își caută răspunsuri la unele întrebări ce o macină de ani de zile. La vârsta mea am văzut foarte multe neînțelegeri și gesturi nepotrivite din partea ambilor părinți. Se înșelau. M-a deranjat fiecare gest, fiecare cuvânt și m-a marcat nespus de mult. Din această cauză nu pot să am încredere în soțul meu. Știu și sunt sigură că el nu are cum și nu ar vrea vreodată să-mi provoace durere. Dar ceea ce am văzut și am trăit de la o vârstă fragedă m-a marcat profund. Am avut 3 verișori, care erau practic zilnic la noi acasă. La un moment dat am rămas singuri. Cel mai mare avea atunci în jur de 12-13 ani, iar eu aveam doar 5 anișori. M-a pus în pat, mi-a dat telecomanda de la televizor, a pus desene animate și mi-a zis: vrei să schimb canalul și să vezi și alte desene? Iar eu, fiind copil, mă jucam și priveam. La un moment dat am simțit ceva la fese, apoi mai jos, apoi am simțit durere. Când mă întorceam sau mă mișcam, el îmi zicea: hai, schimbă pe alt canal. Atunci nu știam că, de fapt, aceea era o formă de violență și abuz. Mai apoi s-a întâmplat același lucru, doar că în altă atmosferă, cu fratele lui mai mic. Lucrurile acestea îmi păreau atât de murdare încât nu puteam accepta pe mine însămi. Multe lucruri s-au mai întâmplat și nu mi-ar ajunge pagini și ore întregi să le povestesc. Dar mă macină totul și simt că nu mai pot. Acum relația cu soțul meu are de suferit din cauza lucrurilor petrecute în trecut. Nu-mi doresc relații intime. El crede că problema este la el, iar eu, încercând să-i explic, nu am curajul. Simt cum el se dezamăgește și totodată se îndepărtează. Mă simt foarte prost și nu știu cum să procedez.